Încep eu cu prezentarea. Bineînțeles, zona de SMS marketing fiind, să zicem, specialitatea voastră, îmi permit să fac câteva, să zicem, completări, luând în calcul faptul că zona de SMS marketing, așa cum mi-a zis să și explic în prezentare, este un canal care este complementar și este într-o sinergie foarte bună cu celelalte. O să fac prezentarea imediat, trebuie să dau și share screen. Să stai 2 secunde. Share screen. Perfect. Cred că se vede. 2 secunde să închidem asta pe aici ca să nu ne buieze. Perfect. Ok. Să vedem dacă putem să dăm asta. Perfect. SMS marketing, ziceam și mai devreme, cred că înainte să trimit invitația, discutam cu voi și ziceam că este o mare oportunitate acest canal, mai ales în contextul în care în această perioadă business-urile locale s-au redeschis o parte dintre ele, probabil pe 15 iunie se vor redeschide toate, bineînțeles, sau în funcție de anumite situații, vedem ce va fi. Dar eu cred că este un bun moment să te gândești la acest canal, pentru că este o oportunitate de moment. Dacă până acum, să zicem, era un canal care, din punctul meu de vedere, din ce am discutat cu antreprenorii, era puțin lăsat la urmă, nu știu de ce, dar asta este cam feeling-ul pe care l-am avut eu până acum. Se pare că după ce a fost nebunia asta cu pandemia și am fost puși într-o situație nemai întâlnită, oamenii și-au schimbat puțin viziunea. E bine, eu zic că merită să facem câteva completări aici pentru cei care, să zicem, poate se gândesc la momentul ăsta să incorporeze această strategie de marketing în strategia pe care o au. Cum ai zis și tu foarte bine, Cristi, și e foarte important de menționat, este un canal mobile. Asta în contextul în care, în momentul de față, din datele pe care le avem noi de la clienții noștri, conform Google Analytics, aproximativ 100 de clienți, media traficului pe mobile este undeva la 70%. Deci vorbim despre un canal care livrează mobile. Hai să începem să și prezentăm. E clar că în primă fază aș vrea să discutăm despre cum poate ajuta SMS-ul din business locale. Aici am câteva idei practice pe care aș vrea să le trecem în revistă. Una dintre ele este chiar născută dintr-un dialog pe care l-am avut noi acum ceva timp. În primul rând, SMS-ul te poate ajuta să trimiți informări privind redeschiderea magazinului, terasei, hotelului și așa mai departe, ținând cont de faptul că în perioada asta Horeca este o industrie care este la pământ, deci oamenii oricum s-a simțit undeva după 15 mai, cred că atunci a fost primul moment de relaxare a restricțiilor, s-a simțit intenția oamenilor de a ieși din case și a se duce către magazinele fizice, terase, hoteluri. Cred că este o oportunitate și poți folosi acest canal. Poți comunica de altfel privind campanii de lichidări pe care le faci odată cu redeschiderea locației. Se poate întâmpla, mai mult ca sigur, sunt foarte multe magazine fizice care probabil în aceste 2 luni în care au fost închise, dacă nu au avut un magazin online, să fie în acest moment blocate cu stocurile. E bine, 2 luni în care ești blocat cu stocurile înseamnă că nu poți muta banii dintr-o parte într-alta. Asta înseamnă că probabil te vei gândi ce să faci așa fel încât să scapi cât mai rapid de cele stocuri. Și e clar că în marea majoritate a cazurilor, campaniile de lichidări, reduceri, sunt cele care funcționează. Ei bine, poți face astfel de comunicări prin care trimiți către clienții tăi mesaje în care îndemni să vină în locație și să cumpere produse din această campanie. De asemenea, poți comunica privind condițiile de acces în magazin, terasă și așa mai departe, depinde foarte mult de situație. Am dat aici câteva exemple, programare în avans, nu știu, faptul că poți să stai, de exemplu, maxim 2 la masă, că poți să stai maxim 2 în cameră în aceeași familie, etc. Aici ține cont foarte mult de condițiile care se impun și condițiile care le impune fiecare business în parte. De altfel, poți comunica lansarea unor noi produse. Dacă, să zicem, nu știu, o să vedeți, am un exemplu în următorul slide. Dacă ești o pizzerie și ai adăugat produse noi,
să zicem, poți trimite un mesaj, comunica chiar și vizual, prin trimiterea unor mesaje care să conțină link către un material video. Am văzut la cineva un SMS trimis în care explica, să zicem, pe scurt, care sunt condițiile pe care, erau vorba despre un restaurant, dacă nu știu, prin care explica care sunt condițiile speciale pe care le-a implementat și în același timp a pus link către un material video, către YouTube, cred că era, dacă nu mă înșel, în care arăta cum s-a schimbat, așa, un mic filmuleț de un minut în care a montat și arăta ce s-a întâmplat cu angajații, că poartă mască, că XYZ, că foarte, foarte interesant. Te face cumva să ai încredere și mai mult, mai ales în contextul în care gândiți-vă că mâncarea oricum este, mâncarea de la restaurante oricum este văzută puțin diferit de oameni. Chiar există niște statistici referitoare la tot ce înseamnă livrările de mâncare de la Foodpanda, Uber Eats și așa mai departe, global. Ok. Poți face campanii personalizate prin trimiteri segmentate către baze de date diferite. Aici aș vrea înainte de toate să și introduc puțin în contextul tipul ăsta de campanie. Le povesteam acum ceva timp unor colegi și cum a plecat Brexit-ul. Brexit-ul a plecat cumva de la identificarea unor bule de oameni, pentru că vedeți și voi, avem și noi prieteni pe Facebook și fiecare dintre prietenii pe care avem pe Facebook avem cumva niște interese comune, adică, nu știu, ne plac acele sporturi, suntem din aceeași branșă, nu știu, poate iubim aceleași echipe de fotbal, poate, nu știu, simpatizăm anumite partide, că în România toată lumea face politică. Ei bine, există în ultimii ani ideea asta de a identifica aceste bule de oameni și de a comunica către ei personalizat. Comunicând personalizat, poți cumva să ai un alt engagement și să ai cumva o altă reacție. De aici a și plecat Brexit-ul. Cei care au avut strategia politică au identificat aceste bule de oameni și pe baza, să zicem, interesului lor, cumva au atacat cu niște mesaje care, să zicem, nu erau tocmai potrivite, tocmai ok pentru Uniunea Europeană și în felul ăsta au reușit să facă acel referendum și să câștige. Dau un exemplu. Dacă, să zicem, făceai parte dintr-o bulă de oameni care sunt interesați de agricultură, veneai și propagai mesaje manipulatoare în care ziceai că din cauza Uniunii Europene nu poți să dai fonduri mai mari către, să zicem, agricultorii din UK. Atunci oamenii se frustrau pe Uniunea Europeană și, bineînțeles, frustrarea asta, în momentul în care a ajuns la un nivel maxim, s-a lansat acel referendum care, bineînțeles, i-a scos din Uniune. Ca să revenim. Deci poți face campanii personalizate. Hai să luăm un exemplu concret ca să nu să explicăm exact. Dacă ești un magazin de fashion, nu știu, să zicem că vinzi îmbrăcăminte sau încălțăminte, ai o bază de date cu anumiți clienți și știi despre acea bază de date că clientul X, care are numărul de telefon Y, a cumpărat produse mărimea M, poți să trimiți către el un mesaj segmentat pe toți clienții care, să zicem, poartă mărimea M, în care îi trimiți, nu știu, o campanie cu produsele de tip mărimea M și să pui link către pagina care filtrează toate produsele specifice mărimii M. În felul ăsta, zic eu, cum ziceam și mai devreme, poți să ai niște rezultate mai bune din perspectiva ratei de conversie, pentru că, până la urmă, asta este și tematica webinarului. Este o strategie care poate genera o creștere ratei de conversie și nu numai prin acest canal, la nivel general, pentru că o să arăt puțin mai devreme într-un exercițiu practic, cum se intersectează canalele între ele. O să ne uităm în Google Analytics. Ok, am aici câteva exemple, că ziceam să dau și câteva exemple, am ținut foarte mult să le pe toate. Uite, la ultimul ăsta aici am 5. Am greșit eu, ok. Avem odată exemplu 1, curățătorie, restaurant, hipermarket, beauty și pizza and stuff. Toți comunică prin SMS marketing. Primul dintre ele, curățătoria, care ne anunță că s-a redeschis din 16 mai. Practic, cred că este a doua zi din momentul în care s-au relaxat condițiile legale.
Restaurantul care ne-a zis undeva pe 11 mai, cred, înainte de relaxare, că s-a deschis restaurantul și că vă așteptăm cu drag. Hipermarketul Oșan, care a comunicat printr-o campanie pe 11 aprilie, cred că asta cumva, dacă nu mă știu, este înainte de Paște, cumva fiind un eveniment, au comunicat. Beauty, Yves Rocher, dacă nu mă înșel, care comunică în perioada asta, ținând cont că, dacă nu mă înșel, cred că iau magazine, foarte multe magazine, mall-uri. Atunci, mall-urile fiind închise, ei cumva au fost nevoiți să vândă doar online. Și atunci au trebuit să comunice către clienți faptul că magazinele sunt închise temporar și că poți comanda online punând linkurile către magazinul online și, bineînțeles, acolo o chestie, zic eu, normală în momentului nostru, posibilitatea de a opri notificările prin SMS. Ultimul exemplu, cu Pizza and Stuff, o pizzerie care este în apropierea biroului nostru, am comandat odată de la ei, ne-au băgat imediat în listă și am modificat cumva oferta de produse, mai exact în perioada în care era nebunia cu pâinea și toată lumea căuta drojdie, făină și mașini de pâine, s-au gândit să lanseze acest produs și au comunicat către cei care erau clienți și acei clienți practic zonal. Vorbim despre clienți care erau din zona respectivă. Bine, sunt 5 exemple care ne arată că se poate face comunicare în SMS și implicit poți face o chestie care în online este destul de greu. Mai exact, să iei consumatorul de acasă și să-l duci către sediul fizic, către, să zicem, zona fizică a business-ului. În online este foarte greu să faci asta, e o nebunie aici, întotdeauna când vin astfel de proiecte, vorbim de o muncă foarte mare. Punctul 2, și aici o să facem și acel exercițiu practic. Cum putem monitoriza performanța campaniilor de SMS marketing cu ajutorul Google Analytics? Aici cumva e foarte important, ca să poți să monitorizezi performanța campaniilor. În primul rând ar trebui să te asiguri că în mesajele pe care le ai link-uri către site-ul tău. Dădeam și exemplu mai devreme, Yves Rocher, care transmitea oamenilor că magazinele sunt închise și că pot cumpăra online. E bine, trebuie să ai un asemenea link, asta este prima condiție, deși ne-am trecut aici, mi se pare logică. Ulterior, ar trebui, ca și condiție obligatorie, să folosești linkuri speciale prin care să monitorizezi acele clicuri pe linkul din mesaj. Mai exact, există un tool, se numește Campaign URL Builder, vi recomand să-l folosiți. Este destul de simplu. Să zicem, dacă, de exemplu, vrei să trimiți oameni, să zicem, ca în barbershop, cum ziceam Cristi, că există o mare oportunitate acum pentru saloane de furnizare pentru barbershop și așa mai departe. Dacă, să zicem, mai un barbershop și vrei să trimiți oamenii către pagina de programare, să zicem, trimiți un mesaj către ei în care le zici că am redeschis în condiții de siguranță și că îți poți face programări din nou, ținând cont de următoarele condiții, poți pune link către pagina de programări și, bineînțeles, trebuie să respecti câteva condiții. Mai exact vă și arăt cum funcționează acest URL Builder. Pentru cei care nu sunt acum live și nu au văzut, o să pun ulterior și pe YouTube înregistrarea, deci puteți să vedeți acolo exercițiul. De exemplu, aici vei pune linkul către care vei duce utilizatorul în momentul în care va da click pe link. Aici la Campaign Source vă recomand să puneți SMS Marketing, iar la Campaign Medium puteți să puneți, să zicem, nu știu, ceva specific, campanie SMS, sau dacă vreți puteți să faceți, nu știu, programare, să faceți mai specifică, programare clienți vechi, să zicem, în care ulterior veți vedea în Google Analytics cam unde clicurile pe care le vor da oamenii și cei care vor intra pe site. După ce a spus sursa și medium, veți vedea undeva mai jos acest link special pe care puteți să îl luați și să-l folosiți un tool de short link, adică să-l convertiți într-o variantă
mai scurtă, ca să nu, pentru că probabil Cristi o să ne explice, există niște limitări acolo de caractere. Știm cu toții că când eram mai mici și trimiteam mesaje și ne uitam să vedem câte caractere are ca să nu trimitem două. Există o limitare, deci probabil aici acest short link te va ajuta să ai un link mai scurt. După ce este short link, îl poți folosi într-o campanie și implicit, după ce oamenii vor da click în, pe acel link, vor ajunge, Google Analytics va conturiza acele vizite și implicit vei putea să vezi acele vizite într-un tabel. Mai exact, vei putea să monitorizezi în primul rând vizitele în secțiunea de achiziții în Source/Medium. Vei putea, de exemplu, aici să vezi câte click-uri se dau de la, să zicem, campania de SMS marketing. Mai exact, o să vedeți, în cazul de față aici fiind definit SMS marketing ca și campaign source, veți vedea undeva aici în Google Analytics, în loc de, să zicem, direct, veți vedea aici SMS marketing / și campaign medium, programare clienți vechi. Da? Practic cam așa funcționează Analytics-ul. Source/medium înseamnă practic sursa, spațiu, medium, mediu din care vine. Și dumneavoastră, practic, înainte de a trimite campania, ați definit care este sursa și care este mediu și Analytics-ul va înregistra și va încorpora rezultatele în acest tabel. Bineînțeles, după ce ați făcut chestia asta, e clar că trebuie, în primul rând, să te duci în Google Analytics și să vezi dacă ți-au venit conversii, pentru că, până la urmă, cam asta te interesează. Nu? Te interesează să-ți vină conversii. Bineînțeles, va veni și trafic, oamenii vor afla de anumite chestii, dar unii nu toți vor converti. Bine, cei care vor converti, veți vedea tot în Google Analytics, numai că veți vedea într-o altă secțiune, mai exact în secțiunea Conversion, în Multi-Channel Funnels, în Top Conversion Paths. E bine, această secțiune vă poate ajuta să vedeți cum se intersectează canalele și tipul de trafic și, bineînțeles, cum arată acea intersecție din punct de vedere al dimensiunii, din punct de vedere al valorii și așa mai departe. Ca să ne întoarcem, aș vrea înainte de toate să pun aici accent pe ceva. E foarte important în momentul în care se definiți aceste surse și medii, să vă asigurați că sunt distincte, adică nu se repete de la o campanie la alta. Singurul lucru care ar trebui să se repete ar trebui să fie sursa. Adică sursa ar trebui să fie de la început până când încheiați campania, ar trebui să fie aceeași. Adică întotdeauna, dacă să zicem aici în loc de SMS marketing, folosiți sursa SMS, păstrați întotdeauna SMS. Nu modificați, nu știu, la a doua campanie nu modificați în SMS 1 sau SMS 2. Nu, păstrați SMS. Singura care trebuie modificată de la campanie la campanie trebuie să fie cumva medium, sau dacă cumva nu puteți modifica, mai există varianta 3 prin care puteți să puneți și campaign name-ul. Campaign name-ul care practic este un al treilea, să zicem, identificator. Dar ca să ne întoarcem, în secțiunea de Google Analytics, Conversion, Multi-Channel Funnel și Top Conversion Paths, puteți să vedeți aici mai exact Source Medium Path. În Primary Dimension, în momentul de față, el vine default definit cu Channel Grouping Path. Practic putem să vedem care sunt canalele care au generat conversii asistate. Ne ducem și selectăm Source Medium Path. Practic vrem să vedem sursa și mediul care au generat intersecțiile între canale. Da? În cazul de față, luând în considerare că SMS Marketing este un canal de marketing. Mai exact, după ce am selectat Source Medium Path, trebuie să mergem undeva în partea de sus și să ne asigurăm că vrem să vedem în acest raport, vrem să vedem exact obiectivele sau tipurile de conversii care ne interesează. Pentru că Google Analytics vine default cu toate goal-urile, cu toate obiectivele definite, bifate. E bine, în cazul de față, să zicem, pentru site-ul nostru, SEO Cupcake, cu ocazia asta ne-am arătat și câteva cifre de la noi din Analytics, vrem să vedem, de fapt, doar formularele trimise, adică solicitările pe care le-am primit noi de la clienți, și aici există două tipuri de formulare pe site. Unul, cel care pe pagina de contact, și unul, un formular de depunere a CV-urilor pentru
candidații care vor să aibă o carieră în agenția noastră. Bine, pe mine mă interesează în cazul de față să văd doar, să zicem, numărul de conversii asistate, intersecția dintre canalele, ținând cont de acest obiectiv, de acest goal. Îi dăm apply, da? Și foarte important, ne asigurăm că undeva aici avem la path length avem all, totdeauna selectat. Pentru că, dacă nu mă înșel, cred că default vine cu two or more, sper să nu mă înșel. E bine, după ce ați făcut chestia asta, o să vedeți acest tabel care ne arată cumva intersecția dintre sursa de trafic și mediu. În cazul de față, hai să luăm un exemplu. Dacă, să zicem, un utilizator va da click printr-un, nu știu, primește un SMS, să zicem, dacă să mergem pe un exemplu concret. Primește un SMS în care se zice: bună ziua, am redeschis frizeria sau barbershop-ul, așa se numește mai nou. Puteți să vă faceți programare accesând linkul de mai jos și completând datele de pe site. E bine, el ce face? Dă click pe acel link, da? Din SMS, care este mesajul text pe care îl primește, și se gândește să facă programarea. Între timp, în timp ce completează el acolo, dată zicea: păi mai aștept puțin că, nu știu, săptămâna asta, weekendul ăsta nu sunt în oraș. Și peste, nu știu, luni, când se întoarce înapoi în oraș, să zicem, asta peste 2-3 zile, decide că vrea să facă din nou programarea. Numai că nu mai și aduce aminte, să zicem, nu știu, unde a fost, nu mai intră în mesaj. Intră în Google și scrie numele barbershop-ului. E bine, găsește mesajul, anunțul către site-ul respectiv, dă click pe anunț și face completarea programării, venind a doua oară dintr-un anunț Google, să zicem, dacă faci o campanie de brand protect. Ei bine, în cazul de față, Analytics-ul va contoriza traseul pe care îl are utilizatorul, adică va ști că în primă fază el a dat click pe link-ul venit din SMS marketing și a doua oară, adică ultimul canal care l-a ajutat să facă programare este, să zicem, în cazul de față, Google Ads, a dat click pe rezultatul plătit. Și va arăta ceva în genul ăsta. Hai să facem acum o simulare. Eu n-am aici un exemplu, că noi nu facem campanii de SMS, dar în loc de LinkedIn/referral va arăta SMS/programare clienți vechi, primul canal prima sursă de trafic prin care utilizatorul a ajuns, și ultima sursă de trafic fiind Google Ads. Practic, conversiile se va atribui în mod normal conform Google Analytics-ului ultimului canal non-direct, în cazul de față Google Ads. Deși SMS-ul, adică mesajul text pe care l-ai trimis, a activat utilizatorul. Deci, în anumite situații, pe lângă faptul că vorbim despre această intersecție între surse de trafic, un anumit canal poate să activeze utilizatorul. Există în Google Analytics câteva modalități matematice de a schimba această metodă de atribuire, în care poți cumva să te joci cu cifrele, să ponderezi în funcție de anumite lucruri. Dar default așa vine Google Analytics. Ok, cam asta a fost, să zicem, exercițiul practic, ca să mă întorc acum înapoi la prezentare. Vă invit pe cei care vor să vadă, să zicem, această explicație, să îmi dea subscribe pe YouTube. Sunt încă la început acolo, dar veți găsi, cred eu, niște materiale interesante care vă pot ajuta, mai ales dacă doriți să învățați zona asta de marketing online cu focus pe SEO. Cristi, poți să intervin aici un pic? Sigur, oricând. Te-am așteptat să termin, pentru că exercițiul tău a fost foarte frumos și ceea ce am remarcat este că este și foarte simplu și automat pentru toți clienții, fie deopotrivă că sunt magazine online sau sunt afaceri, ca să accesezi Analytics și să-ți creezi înainte un link care are tracking în spate și să trimiți o campanie de SMS marketing pentru și ulterior să-i monitorizezi performanța. Adică performanța ce înseamnă? Adică câți bani investești, return on investment, și rezultatul obținut. Respectiv, ești un magazin, cum ai dat tu exemplu acum cu barbershop-ul, un barbershop care, nu știu, are o clientelă la nivelul unui oraș sau sector și așa mai departe, 1000-2000 de clienți constanți, vorbim de o investiție de aproximativ 50 de euro. Cu 50 de euro, dacă cumperi acele 2000-3000 de SMS-uri,
Practic, poți avea la final de campanie toată luna ocupată cu programări. Gândește-te ce ar însemna să începi să suni, să pui pe cineva, să angajezi pe cineva să sune, ce salariu ar trebui să-l plătești, să faci toate lucrurile acestea sau să angajezi o firmă să-ți împartă fluturași prin blocuri, pe stradă și așa mai departe studenți, când cu un cost foarte, foarte mic și având un tool atât de performant în care chiar poți să urmărești această zonă de conversie, să obții niște rezultate fantastice. Deci e simplu și chiar urmăream chiar oricine. Nu neapărat trebuie să fii un guru în online marketing. Poți să, din câteva clicuri, chiar dacă greșești, te întorci la videourile tale și am observat că tu ai o colecție foarte mare de înregistrări. Poți să faci, oricine poate să facă lucrurile acestea. Da, deci e destul de simplu să și creezi acel URL personalizat să te iei și totodată e și foarte simplu să intri în Analytics să monitorizezi. Adică ai cumva controlul atât din punct de vedere al construcției cât și din punct de vedere al monitorizării campaniei și implicit, exact cum le ziceam tuturor clienților, având controlul poți să iei niște decizii mai bune în viitor. Mereu fac analogia asta cu anumiți oameni. E ca și dacă nu știi să interpretezi niște date și nu știi să iei niște decizii, e ca și când ai plecat cu mașina la drum, e noapte și nu-ți merg farurile. Și vrei să ajungi într-un anumit punct, la o anumită destinație. Numai că nu prea știi pe unde să o iei, că nu știi drumul. E bine, cam despre asta e vorba. Destinația înseamnă să iei o decizie corectă. Dacă să revenim acum. Eu mă apropii spre final, n-am făcut foarte mult pentru că, așa cum ziceam și la început, eu cumva nu sunt expert în SMS marketing, eu am încercat cumva să vin ca o completare prin acest exercițiu practic, zic eu, poate oricine, cum ai zis și tu, să urmărească înregistrarea și oricând să vadă cum se creează acel URL și cum se poate uita în Google Analytics să trecuiască performanțe. Ca să mă întorc acum, SMS marketingul este un canal complementar, cum ziceai și tu foarte bine. Există o sinergie maximă, aș putea zice, între toate canalele de marketing digital și aici nu mă refer doar la SMS marketing, mă refer și la Google Ads, și la Facebook Ads, și la YouTube Ads, și la, nu știu, SEO, mă refer la toate canalele care îți oferă vizibilitate în online. Și SMS-ul poate să-ți dea o vizibilitate în online și nu numai, asta este un mare avantaj al vostru, în SMS marketing, că poți să dai vizibilitate atât business-ul online cât și business-ul offline. Ceea ce e un mare lucru, dar ca să și dau câteva argumente de ce SMS marketing este complementar, unul la mână poate ajuta la creșterea retenției clienților tăi și implică clienți care se reîntorc. Vei cheltui practic mai puțin să achiziționezi clienți noi dacă cei vechi se reîntorc într-o pondere mai mare. Asta înseamnă că acest canal de SMS marketing este un ajutor pentru celelalte canale pe care le ai în strategia digitală. Și aici mă refer la PPC, la SEO și așa mai departe. Chiar vă invit din nou, chiar dacă par agasant, vă invit, am un filmuleț, cred că este printre primele filmulețe pe care le-am făcut de YouTube. Calitatea video și sunetul nu este excepțională, dar informația zic că este foarte bună, în care arăt cum anumite canale de marketing digital, în speță SEO, poate ajuta în timp să îți crești, să scazi costul pe achiziție de clienți noi. Punctul 2. Poate ajuta la creșterea căutărilor de brand în Google, lucru care favorizează o creștere a vizibilității organice pe acest motor de căutare. Este un ajutor pentru noi ca și specialiști SEO. Voi știți foarte bine pentru că în parteneriatul pe care îl avem există campania SEO activă și de fiecare dată, atât vouă cât și celorlalți parteneri, le spunem și punem foarte mult accent pe creșterea awareness-ului pe care îl are un site, iar acest awareness se poate măsura prin volumul de căutări pe care le fac oamenii pe acel brand în Google. Deci mă refer la acele căutări pe care le fac oamenii SMSO, marketing și așa mai departe. Astea sunt niște căutări pe care noi putem să le monitorizăm din punct de vedere al evoluției cu datele pe care le oferă Google.
Deci aici avem un control și putem să vedem dacă evoluăm pozitiv sau negativ. Și implicit un al doilea indicator, mă refer la traficul direct pe care îl avem pe site, traficul direct pe care îl puteți vedea în Google Analytics și în funcție de evoluția acelui trafic direct puteți să vă dați seama dacă crește interesul oamenilor pentru brand. De asemenea, SMS marketing poate ajuta la creșterea încrederii printre clienții noi, lucru care poate favoriza o creștere rată de conversie pe acești user noi. În Google Analytics, de altfel, există o segmentare a traficului în utilizatori noi și utilizatori de tip return. E bine, o să vedeți că în marea majoritatea cazurilor, cel puțin din ce am văzut eu de-a lungul timpului, utilizatorii de tip return sunt cei care au rată de conversie mai bună, asta pentru că fac return de mai multe ori. De asemenea, SMS marketing este un canal performant atât pentru brandurile mici cât și pentru brandurile mari și medii. Există, să zicem, anumite canale care în general se pretează doar pentru anumite branduri ca și segment. În cazul de față, dacă mă întrebați pe mine de aici, Cristi, probabil trebuie să vin cu o completare și să zici dacă greșesc sau nu. Din punctul meu de vedere, cred că poate fi folosit de către toate brandurile, indiferent că ești la început mic sau ești mediu sau ești mare. Păi aici chiar zâmbeam pentru că inclusiv The Mighty Google sau Facebook sau aplicații de social media, motoare de căutare, folosesc SMS-ul. Îl folosesc pentru autentificarea conturilor sau pentru recuperarea parolelor, dar chiar și acești giganți media încă folosesc SMS-ul. Și este clar, răspunde la întrebarea ta. Afacerile mici, foarte mici, medii sau coloși folosesc de fapt SMS-ul. Da. Și ultimul punct aici, ca și argument, dacă n-am reușit să convinc până acum, dar dacă n-am reușit, sunt convins că o voi face cu prezentarea ta, pentru că stăpânești mult mai bine decât mine, să zicem, acest produs. Canalul de marketing este un canal de tip mobile, ziceam și mai devreme, conform statisticilor, 70% din trafic este mobile, o medie așa pe care o avem noi la clienții noștri, pe fashion chiar ar zice un 80% în anumite situații. Asta pentru că vorbim despre, să zicem, industrii diferite. Plus că SMS-ul, ceea ce e iar o statistică foarte interesantă, SMS-ul este fix legată și strâns legată de produsul pe care noi îl ținem după noi cam oriunde, telefonul. Deci telefonul este, să zicem, nelăsat din mână, toată lumea îl folosește, nu mai vorbesc de adolescenți, poate noi care, să zicem, am trecut peste pragul ăsta al adolescenței, poate noi nu mai îl folosim la fel de mult sau poate chiar mai mult, dar cred că adolescenții de astăzi, care probabil peste ceva timp vor fi clienții de mâine, folosesc enorm de mult telefonul și trebuie clar să nu ignorăm acest tip de vizibilitate și practic acest canal. Cam asta ar fi. Eu mi-am terminat prezentarea.